Multe imobile din Brașov par scumpe pentru unii cumpărători, însă super oferte pentru alții. Prețul este suma la care vânzătorul este dispus să vândă și, desigur, acesta este stabilit de vânzător, însă valoarea diferă în funcție de fiecare cumpărător în parte, în funcție de dorințele și nevoile acestuia. Un apartament listat la 100.000 de euro poate valora în mintea cumpărătorului potrivit 110.000 de euro, iar în mintea cumpărătorului nepotrivit nici măcar 80.000. Cumpărătorul nepotrivit nu va plăti niciodată prețul dorit de vânzător, indiferent cât de bine negociem. Însă, cumpărătorul potrivit poate plăti maxim fără să clipească. În fiecare zi în care strategia de vânzare nu targetează cumpărătorul potrivit, acesta poate găsi alt imobil, îl poate cumpăra și pierde bani reali. Dacă vrei să știi cât valorează proprietatea ta, dă-mi un follow pe Instagram și lasă mesajul preț în privat și îți aducem la cunoștință cât valorează proprietatea ta astăzi pe piața imobiliară din Brașov.